Alegerile prezidențiale din acest an au scos la iveală o situație neobișnuită, chiar stranie, la două dintre secțiile de votare din comuna Prisecani, județul Iași, în care prezența la vot era 0 la ora 15. În ciuda faptului că pe listele electorale permanente sunt înscriși 1465, respectiv 1613 cetățeni cu drept de vot. Cei 3078 de cetățeni români înscriși pe listele permanente în comuna Prisăcani sunt domiciliați la această adresă, casa cu numărul 162. Explicația este una cunoscută în comunitate. Cei peste 3000 de cetățeni sunt originari din Republica Moldova. Au solicitat domiciliu în comuna Prisecani, dar niciunul nu locuiește acolo și niciodată nu vin să voteze. Numărul total pe secția respectivă fiind moldoveni este de 1465, iar în momentul respectiv am votat doar reprezentanții, doar 4 voturi. Și niciunul dintre cei 1465 nu vin? În acest moment nu. Singurii care au votat la cele două secții au fost membrii comisiilor, înscriși pe listele suplimentare. Cum e posibil ca la o singură proprietate să locuiască 3680 de persoane? De ce credeți? Când a ajuns acolo nu locuia nimeni.